Mulțumim, Mirela, că ai acceptat invitația noastră și bine ai venit alături de noi. Mulțumesc de invitație și bine v-am găsit. Bine te-am găsit. Astăzi o avem alături de noi pe Mirela Popovici Iurașciuc, așa o găsiți pe Facebook cu ambele nume, care ne va vorbi despre călătoria ei spirituală, dar și despre magia uleiurilor esențiale pe care ea le iubește. Mirela, o să te rog să începi prin a ne povesti câteva lucruri despre tine. Ce vrei tu? Ok. Am să încep cu a vă spune că sunt mamă a 3 copii și cumva partea asta cu uleiurile esențiale a fost foarte benefică în familia mea și de aici și-au câștigat locul lor aparte în ceea ce mă privește și în a le împărtăși cu cei din jurul meu. În rest, îmi place foarte mult și mă pasionează partea asta de dezvoltare personală. Și cumva călătoria mea a început cu mulți ani în urmă și poate cum majoritatea oamenilor au pățit și ei, și eu am început să caut când am văzut că tot ce construisem eu la un moment dat părea că se prăbușește cu valorile mele, cu credințele mele, cu socialul care zicea dacă ai casă, dacă ai job, dacă ai bani, dacă ai copii, dacă ai familie, înseamnă fericire. Și în cazul meu vedeam că bifasem toate acelea și totuși fericirea vine și pleacă și nu rămâne foarte mult. Și așa a început căutarea mea, în care am început să-mi dau seama că este mult mai mult decât aparența lucrurilor și partea asta de fizic și material. Fiind ca și formare, jurist, contabil, toate lucrurile astea practice, pragmatice, matematice, calculabile și palpabile, a fost o provocare pentru mine să mă deschid și să fac spațiu că este ceva mai mult de ceea ce se vede și ce se poate palpa. Și cu ce ai început? Cu ce te-ai deschis? Acum cred că 9 ani în urmă, am început cu... Era un slogan într-o dimineață de sâmbătă, în care eu căutam resurse să mă dau jos din pas și să vreau să încep încă o nouă zi. Era cum să faci din mintea ta cel mai bun aliat și fun. Și era like, sună grozav, cum ar fi asta? Și era despre un curs de NLP. După care a fost coaching, după care cumva cum se deschizea orizontul mental și perspectivele, credințele, simțeam nevoia să lucrez cu corpul. Și atunci am început cu partea de de-armoring, cu breathing, cu meditațiile lui Osho, dinamice, cu shaking, cu ce implica corpul mai mult. Și așa am ajuns și la uleiuri esențiale. Eram într-o vacanță în Australia și acolo una dintre participante dintr-o excursie avea uleiurile esențiale și simțindu-le în autocar am zis ce este asta? De unde vin aromele astea? Și m-au preocupat, mi-au trezit interesul, plus că persoana respectivă era un asistent medical și îmi povestea că la ei, în cadrul spitalelor, se difuzează uleiurile esențiale și se consideră ca o alternativă. Și am zis, like, wow, și am nevoie de asta. Și a fost foarte așa revelator pentru mine că este posibil așa ceva. Și în același timp, cumva, a venit pe un fundal în care eu m-am născut și am crescut la țară, unde nici măcar nu exista farmacie. În care bunicele, mama, cu cărți, mama era cu cărțile lui Maria Trebe, nu știu dacă ați prins-o cândva undeva. Nu? Dar le-am așa. Da. Făceam tincturi, creme, ceaiuri, din astea. Da. Și a venit așa foarte familiar, cumva, pentru mine, treaba asta cu uleiurile. Bineînțeles, cu scepticismul, cu... Hai să vedem dacă tot ce zboară se mănâncă, totuși structura rațională și le-am testat, le-am folosit la început pe mine, după care am integrat în familie și am văzut că, da, își confirmă utilitatea
Și fiind și uleiuri cu grad terapeutic, cumva începeau să deschidă un orizont înspre partea asta de suflet, dacă o pot numi așa. Partea asta de spiritualitate și cumva acum recent citind într-o carte, chiar zicea perspectiva aceea în care fiecare plantă are spiritul ei. Și eu cred Și asta. da. Și mai ales după ce am făcut ayahuasca, când am audit mai spiritul, am zis, ok, pare că e mai mult decât ceea ce pare. Da. Și după care, cumva, am simțit că se integrează foarte bine nu doar la nivel fizic, când vine cineva cu un simptom, să nu zic problemă, și știind deja că simptomul este a consecința anumitor tipare de gândire, anumitor emoții, anumitor lucruri din spate, se îmbină foarte bine cu partea de dezvoltare personală, de conștientizare, de introspecție, de dacă există deschidere și fiecare în ritmul lui. Da, cred că ai zis ceva foarte important. Că există niște tipare mentale și emoționale în spatele oricărei manifestări fizice, dar și trebuie să fie deschidere să putem lucra cu asta. Aș vrea să ne spui ce sunt uleiurile esențiale pentru cei care nu știu. Uleiurile esențiale sunt, unii îl numesc simbolic sângele plantei. Ele sunt obținute din rășini, din scoarță, din frunze, din flori, din tot ce este viu în natură, în jurul nostru. De-aia le și numim darurile naturii, cumva. Și sunt obținute prin distilare, e o anumită procedură. Unele sunt mai volatile, mai intens volatile, de exemplu din flori, uleiul de trandafir, care se volatilizează foarte repede, versus altele care sunt din rădăcini, cum ar fi vetiverul, de exemplu, sau mirul, care e mai văscos și mai dens, care nu e molecula atât de mică ca să se volatilizeze atât de repede. Important este ca ele să fie pure, să nu fie alterate, să nu fie sintetice și asta sunt anumiți producători pe piață care certifică cu anumite certificate acest lucru. Și atunci acestea care sunt pure pot fi inclusiv ingerate. Dacă există deschidere și dorință de a le folosi și ca tratament și ca supliment alimentar, să zicem așa. Dacă nu, se pot folosi în aromaterapie, în difuzor, se pot folosi în întreținerea corporală, în creme, se pot folosi în sare de baie într-un spa acasă sau nu numai. Foarte multe și variate forme de a le folosi, de a le utiliza. Sunt foarte versatile, adică inclusiv le poți pune într-o linguriță de miere sau în smoothie, un ulei de portocală, de exemplu, sau tangerină sau lemon. Diverse, adică fiecare cât e dispus și câtă deschidere are și cât își deschide viața înspre ele. La mine sunt așa, ca apa, în fiecare zi. Aș vrea să te întreb ce am întrebat-o și pe Nicoleta Ciocârlie când am vorbit despre esențele florale, pentru că eu cred că ăsta e un aspect care e acolo, in the back of the mind of many people, cum ceva atât de material, cum sunt uleiurile esențiale, poate acționa asupra ceva atât de volatil, cum sunt gândurile și emoțiile. Ce-mi vine acum să spun este, în primul rând, mirosul ne conectează direct cu amintirile. Adică am intrat într-o cameră unde se gătesc gogoși, instant ne-am dus, dacă am avut o bunică în copilărie sau în spațiu în care s-a gătit gogoșile și e click, adică nu necesită gândire sau intervenția rațiunii. Și da, ele, cum pot fi inhalate, ajung în amigdală foarte repede și acționează asupra hipocampului și zona asta de memoria, unde e stocată memoria și emoțiile. Și atunci, plus, emoțiile sunt, în percepția mea, sunt o energie care, dacă, de exemplu, un peppermint, dacă l-ai inhalat sau l-ai aplicat pe corp, simți la nivel de, ca și cum în jurul tău, în cloud-ul tău, se mișcă energia. Se transformă ceva, se revigorează, se schimbă pur și simplu. Și cumva aici, la nivel
ca și studiu, sunt deja studii făcute cu asocierea între medicina chineză și cum era pe vremuri acupunctura sau presopunctura. La fel, acum se testează și se dezvoltă cum putem folosi uleiul pe punctele noastre esențiale de pe meridiane, încât să fluidizăm sau să dispersăm sau să adunăm energia de pe nevoie unde e nevoie, ce e nevoie. Mm. Da, Bună și mi s-a asta, părut nu știam. foarte interesant abordarea. Da. Pentru că Eu folosesc uleiuri Um, esențiale. Scuze. plecat. Nu știam că mai vrei să zici ceva. Cine zice acum? Întreb, Zi tu, Ana. că ai zis de miros și eu trec acum printr-o situație post-COVID în care nu mai am miros și sunt curioasă dacă și alți oameni care ne ascultă trec prin situația asta. Și mi s-au recomandat uleiuri esențiale. Și voiam să te întreb care e perspectiva ta din punctul ăsta de vedere. Crezi că ne pot ajuta uleiurile esențiale din punctul ăsta de vedere să deblocăm un pic sistemul nervos, pentru că până la urmă la baza pierderii mirosului și gustului stă sistemul nervos, nu? Da. Bine, aș vrea să fac disclaimer-ul, nu am studii medicale și pregătirea în direcția asta. Pot să spun experiența din familie. Unul dintre membrii familiei anul trecut, am trecut cu toți așa pe rând prin partea asta de COVID și din 5 persoane, o singură persoană a pierdut gustul și mirosul. Și da, am antrenat mirosul și am reeducat mirosul cu ajutorul uleiurilor. Nu am perspectiva în care dacă n-ar fi luat aceeași persoană, în cât timp și-ar fi revenit, cât de repede, în ce ritm. Dar a funcționat. În cazul nostru a fost basil, busuioku, peppermint, black pepper. Acum astea îmi vin în amintire. Și mirosit. Peppermintul este unul dintre cele mai pregnante, să zic așa, ca și miros. O picătură undeva o pui și simți cum energia lui aduce prezența lui. Nu e așa de suav, să zic, cum este basilul. E mai puțin intens. Și da, aș încuraja să folosească și uleiurile esențiale. Și dacă numai prin a aduce sticluța, gen acum am un helicrisum aici, desfaci și o pui pe sub năs și faci și o inspiri și vezi, ok, cât simt, nu simt, simt de 1%, simt de 5%, observare și văzut în ce direcție merge. Se desfășoară o ședință de aromaterapie. Cum lucrez eu n-am apucat să vă povestesc despre scanner. Este un scanner, din păcate nu l-am acum lângă mine, cu biofeedback, se ține în palmă, este complet neinvaziv, durează undeva la 2 minute, între 1 și 2 minute, depinde de persoană la persoană, în care curent de mic voltaj galvanic trimite în corp și culege informația în ce se întâmplă în momentul de față în acest corp, această structură fizică și non-fizică. După care se dă un raport în care îți spune în ordinea priorităților și a nevoilor din corp. Și de acolo plecăm în discuție. Acel aparat îți dă și 2 grafice, pe emoțional și pe fizic. Adică cine este interesat să lucreze cu emoțiile, poate să se uite direct la emoții. Cine e preocupat mai mult de partea de fizică, sistemul circulator, schelet, endocrin, merge acolo și se uită. Și acolo îți dă o primă recomandare cam ce ar fi cel mai necesar în acel moment în corp. De acolo se poate testa acel ulei, adică eu am câteva uleiuri în care sunt testere, în care poți să îl miroși, să vezi prima reacție, îți place, displace, ce memorie îți trezește, ce reacție, și de acolo se poate pleca mai departe. În funcție de fiecare persoană cât înțelege, câtă deschidere are, cum vede acea unealtă și cum se percepe pe el, la nivel doar fizic sau multilevel, cum zic eu, și e dispus să se uite ce face ca eu să fiu în punctul ăsta. Profesorul meu cândva zicea, fiecare problemă este o soluție undeva. Și atunci poți să te uiți un pic în spate, în ce fel îmi servește asta? Cum pot schimba, dacă vreau să schimb și în ce fel? Da.
Ai un ulei preferat acum? Pentru că eu trec prin diverse perioade în care am câte un ulei preferat și sunt curioasă dacă ai și tu așa perioadă. Da, acum preferatul meu este uleiul Melissa. Mhm. Este, așa arată. Este roinița în românește. Mhm. La nivel spiritual este uleiul luminii. Și în cazul meu concret, observ cum e situația asta socială și nu numai. Adesea mă trezesc strângând din dinți și cu o tensiune la nivelul capului. Și atunci pun 2 picături sublingual și simt cum se liniștește toată lumea și toate structurile. Și mă ajută să mă așez și să văd, ok, unde e energia mea? Ce este prezent acum? Unde am nevoie să mă uit? În ce fel pot să am grijă de mine în acest moment? Și de aici începe introspecția. Da. Ce Eu am te-au, avut o... Zi tu, Ana. Poftim? ce te-au învățat uleiurile esențiale și cum simți așa că te-au schimbat și te-au repus pe alt timeline în călătoria ta personală? Primul lucru mi-au reamintit că și eu sunt parte din natură, așa cum și ele sunt. Și cumva, ușor, pas cu pas, strop cu strop, mă reîntorceau către partea asta de natură, de ciclicitate, de nimic nu e întâmplător. E cumva așa partea asta de a aparține și a fi parte din planeta asta. Plus, ce mi-a adus în valoros pentru mine, cumva l-am pierdut undeva pe drum, partea de a aparține unei comunități, de a împărtăși, de a cere suport, de a fi parte din ceva mai mare decât ca și individ. Eu m-am mutat în clasa 12-a din satul meu și a fost un proces dificil. Și trecând de la o mentalitate în care, la sat fiind, avem, nu știu, exemplu, am tăiat puiul, hai să facem party. Venind aici în Arad, a fost percepția că fiecare se preocupă de el însuși. Și este mai puțin interes de comunitate, de întreg, de mai mulți. Și astfel cred că am ajuns să rămân cumva în zona asta de eu cu mine, pentru mine, primul rând, și după aia vedem ce se întâmplă în jur. Însă, intrând în comunitatea utilizatorilor de uleiuri, cumva s-a retrezit aspectul ăsta în care, mai ales fiind mame, fiecare puneam, uite, puiul meu a pățit asta, ați pățit, n-ați pățit, ce ajută? Și cumva s-a reînnodat chestia asta de a fi împreună, de a ne susține unii pe alții, de a aparține unui grup, asta a fost ceva foarte valoros pentru mine. Ce m-am învățat la fel că dincolo de fiziologia și chimia uleiului, fiziologia corpului și chimia uleiului care ele interacționează, a fost acea parte de emoții. Când am început să lucrez, eu am avut un mecanism foarte puternic de a conține, sau mai bine zis, de a reprima în prima fază tot ce înseamnă emoții. Eram un copil super sensibil, am sensibil acasei și atunci am învățat să țin alea și să nu mai fiu eu aia sensibil acasei și să fac față ce se întâmplă în jur. Însă când am început să consum, treceam prin perioade dificile mie în momente respective și simțeam tensiune la nivel de piept, simțeam apăsarea, simțeam că e acolo, se întâmplă ceva, dar nu puteam să găsesc o breșă să ajung acolo. Luând helichrysum sublingual, în decurs de, nu știu, 1 minut, 2 minute, efectiv simțeam cum ceva din structurile mele găsește un fel de a ajunge la acea durere. Helichrysum este uleiul durerii. Fizice, emoționale, spirituale, oricare ar fi sursa ei și locația lui. Și atunci, în decurs de 2 minute, simțeam că începe catarsisul. Efectiv, începe să dea drumul, să deblocheze, să curgă acea energie stagnantă care era localizată acolo. Și atunci mi-am dat seama, wow, era like, mintea mea zicea, stai un pic, avem mai multe fațete și straturi și... Da, asta a fost. Plus, eram de ani la rând cu colesterolul mărit.
familia în care veneam, societatea în care veneam, nu era o educație de a gestiona furia. Era de a pune acolo, nu există, nu avem. Și cumva, cred eu, s-a manifestat prin colesterolul ăsta ridicat la mine, în cazul meu la ficat. Odată cu consumul lui Helichrysum, nu mai am problema asta și continui să mănânc, sunt o gurmandă, mie îmi place mâncarea, lucruri delicioase, cum le zic eu, și să mă bucur de ele, fără să mai am, aoleu, oare cât o fi oare colesterolul meu acum? O dispărut grija asta. Și plus, ce mai este la frumusețea uleiurile, nu merg doar pe o singură direcție. Așa cum noi nu suntem doar o chestie sau un aspect al nostru, suntem diverse aspecte și atunci vedeam cum e ca și acel domino, cum apăsam într-un loc sau mă adresam unui lucru, el se răspira și se reverbera în diverse aspecte ale vieții mele. Ceea ce a fost fascinant și încă în continuare este fascinant pentru mine. Aș vrea să spun o întrebare mai puțin populară, cu disclaimer-ul ăsta că nimeni nu e medic aici, dar crezi că dacă oamenii ar învăța să se apropie mai mult de natură și de toate resursele astea ale ei declinate în produse alternative, oamenii ar avea mai puțină nevoie de medicamente, de spitale și de toate construcțiile astea? Răspunsul meu este da. Și cumva când zic asta, pe de o parte mă uit în spate, bunicile mele au plecat de pe pământ după 90 de ani și nu au avut, repet, nici farmacie, nici medic de familie, nici așa mai departe. Însă erau conectate cu corpul lor și cu natura din jurul lor. Mâncau ceea ce sădeau și ceea ce culegeau, erau într-o mișcare și în ciclicitate cu anotimpurile. Plus de asta avea acea înțelepciune a bătrânilor, aș putea zice eu, care cumva am regăsit-o în constelațiile familiale, în care suntem și aparținem unei familii și suntem conectați și interconectați printre fire invizibile. Și cred că același lucru este și cu natura. Adică dacă ne-am reconectat cu asta, ne-am putea și conecta cu corpul nostru, cu ritmul nostru, cu nevoile noastre. Acum văd că deja este în direcția asta. Am fost surprinsă să văd despre ciclul menstrual și urmărirea lui și felul în care el ne impactează emoțiile și stările și așa. Și cumva nu e nimic nou nici asta. De câți ani se știa despre asta și corpul roșu și inteligența femeii și, partea asta de a accesa alte planuri mai puțin palpabile și vizibile. Cred la fel și noi ca oameni am putea ajunge acolo dacă am reînvățat din nou să dăm credit corpului nostru, să ne reamintim că totul este în noi deja și să ne ajutăm și să ne înconjurăm cu lucruri cât mai vii, cât mai conectate la viață. Și să înțelegem Ce frumos ai spus. că suntem natură până la urmă, nu? Cineva făcea glumă, cred că Ana Maria știe că e despre Andreea Filip, când zicea că suntem, nu mai țin minte fix proporție, dar undeva la 80 și ceva la sută, ca și o ferigă, la nivel de ADN și la nivel de... Atunci, da, putem spune că suntem parte din natură. Da. Mi-a plăcut ce ai zis și despre comunități. Crezi că începem încet să redescoperim magia și bucuria comunității, contrar a ceea ce vedem că se întâmplă acum în jurul nostru, că oricum cred că trăim așa niște realități paralele până la un punct? Eu așa cred că începem din nou și din nou să ne, vine cuvântul în engleză acum, gathering together. Acum m-am emoționat. Oh, ce frumos! Emoționează-te liniștită. Da. Că știm... Întâmplător, eu sunt după amândoi părinți ucraineancă. Și chiar dacă aparent pare că oamenii se războiesc și se omoară între ei,
eu pot să văd și partea asta la altă care unește oamenii, care trezește compasiunea, solidaritatea, acel centru, măi, suntem toți unul. Da, așa e. Da, și cred că, da, uneori și dacă acum 2 ani predominante în emoție era disperarea și frica, ce ne vom face cu acest COVID, care nu știm cum răspunde și cum vom gestiona, pe undeva cred că era de așteptat oarecum că va răbufni undeva toată furia și toată energia asta care așa colcăia oarecum. Și cred că inteligența asta mai mare care păstrează echilibru în sisteme și va găsi forța asta de a echilibra și de a ne duce într-un loc spre evoluție, spre creștere, spre dezvoltare. Da, uneori este un preț și da, face parte din viață, inclusiv din vida. Ce frumos ai spus! Mi-a plăcut foarte tare cum ai rezumat totul având o perspectivă mai înaltă, pentru că de multe ori uităm că există o perspectivă mai înaltă și că, într-adevăr, în univers totul este într-un perfect echilibru, indiferent de cât de dezechilibrați ne considerăm sau ne simțim noi. Dezechilibrați sau separați. Da. Poate prin separare sau cu siguranță prin separare ajungem la uniune mai devreme sau mai târziu. Da, îmi place foarte mult ce ai spus. Da, de multe ori e nevoie de polaritate ca să ne centrăm după aia, să experimentăm aia ca să avem forța necesară să readucem, să ne reconectăm, să vrem asta. Da, și eu cred asta. Și cred că de asta sunt anumite persoane care sunt extremiste în viziunea lor asupra vieții, dar cred că ele ne ajută să pendulăm dintr-o parte în alta ca la un moment dat să ajungem într-un punct de echilibru. Da. Ai menționat mai devreme constelațiile familiale și știu că este o metodă care îți place, pe care nu știu dacă o practici și ca terapeut. O practici ca terapeut sau nu? Așa, pas cu pas am început să practic 1 la 1, cu figurine și cu alte metode prin care se poate lucra în această formă de terapie. Este, da, foarte aproape sufletului meu această metodă. Cumva m-a ajutat să integrez multe aspecte din mine, atât ca și individ, cât și parte din sistemul familial, ca și parte din sistemele mai mari. Și asta a adus multă pace, cumva, și acceptare în mine. Și mi se pare că se potrivește foarte bine și cu partea asta de sănătate holistică. Sunt, cum este Stephen Hausner, de exemplu, a fost medic homeopat și la un moment dat a început să practice această metodă și a renunțat să mai fie medic homeopat. S-a reașezat doar în tehnica asta, pentru că cumva se adresează rădăcinii a ceea ce ne dezechilibrează, ce ne preocupă, ce ne somatizează corpul. Și este atunci mult mai eficient decât să pansăm simptomul sperând că să dispară dezechilibru din corp. Da, este o metodă care se poate lucra și ca 1 la 1 și ca și grup. În grup e preferata mea, pentru că acolo e altă conexiune interumană și trăirea este, mi se pare mie, mai plină, mai plenară. Dar funcționează foarte bine și pe online, se poate lucra și 1 la 1. Da, depinde la fel de deschiderea fiecărei persoane și cât și cum e dispusă să acceseze anumite unelte. Ana Maria, mai vrei să zici ceva? Voiam să te întreb, pentru că ai zis mai devreme de fericirea asta tridimensională. După toată călătoria asta pe care ai parcurs-o, acum care mai e percepția ta asupra fericirii? Da.
Cred că fericirea este sau începe cu fiecare, cu el însuși, când poți să fii în pace cu tine și în recunoștință orice s-ar întâmpla în jurul tău și cumva să poți să știi și nu numai să știi la nivel de intelect, dar să simți că nu ești singur și că tot e perfect fix așa cum este. Fix așa cum este. Să poți să spui da vieții orice ar aduce ea în fluxul ei. Să poți să spui da vieții. Foarte frumos. Da. Asta mi se pare bun de un citat. O să facem, asta mă gândeam și o să facem un citat din asta. Da. Da. Și cumva următorul pas, să zic așa, este să te poți întoarce către părinții tăi cu recunoștință și cu smerenie și să spui la fel un da din tot ceea ce ești. Da, mulțumesc pentru viață. Foarte frumos. Noi rugăm toate invitatele să ne recomande o carte, așa că o să te rog și pe tine să ne recomanzi o carte care ți este ție dragă și dacă vrei și dacă simți, să o deschizi intuitiv sau nu și să citești o propoziție sau un pasaj. Da, întâmplător sau nu, apropo de fericire, cartea mea se numește Fericirea care durează și este scrisă de Bert Hellinger. De cel care a downloadat constelațiile, nu? Da, cel care a lucrat și a creat metoda. Și dacă ar fi să o deschid așa undeva, întâmplător, ar fi Iubirea oarbă. Wow! Și eu am să vă citesc, este așa de jumătate de pagină. Pentru această conștiință ascunsă, conștiința colectivă, mai este valabilă o lege. Această lege cauzează și ea dificultăți pentru copil. Ea afirmă că membrii mai vechi ai unei familii au un ascendent asupra celor mai noi. Există așadar o diferențiere de rang între membrii vechi și cei noi. Această ierarhie trebuie respectată. Mulți copii, însă, își asumă sarcina de a lua asupra lor ceva din povara părinților, pentru a-i ajuta în acest fel. Astfel, ei încalcă ordinea amintită mai sus. Într-un astfel de caz, sub influența conștiinței colective, copilul se adresează, fără a fi conștient, în forul său interior, mamei și tatălui, cu propoziția de genul: iau eu asupra mea povara aceasta pentru tine. Îi spășesc pentru tine devin bolnav, pentru tine mor, etc. Toate acestea se întâmplă din iubirea, dar dintr-o iubire oarbă. Această iubire oarbă duce la devieri de comportament, precum obsesii, tendințe de suicid, manifestări de agresivitate. Deviațiile comportamentale și autoagresivitatea vin din încercarea copilului de a lua asupra sa ceva ce nu-i aparține, ce nu-i corespunde. Astfel, ierarhia din care am vorbit este încălcată și lezată. Cred că nu ai deschis întâmplător acolo. Simt că cineva, când ne va asculta, va avea nevoie să audă acest mesaj. Da, sper și eu că va fi un click acolo pentru cineva și va fi de folos. Da. Mulțumim, Mirela, că ai fost alături de noi. Eu am simțit foarte multă pace și căldură și liniște ascultându-te și sper să mai avem ocazia să ne reîntâlnim. Da. Mulțumesc și eu îți mulțumesc. Ai vorbit din inimă și asta s-a simțit și aș vrea să-ți mulțumesc pentru asta. Și eu. Mulțumesc. La revedere. Nu chiar la revedere. Maria, hai să... Oh, am uitat! Am uitat că am spus că de fiecare dată la final vom face o binecuvântare în light language. Și atunci să cerem să primim transmisiunea energetică cea mai potrivită pentru noi trei, dar și pentru toți cei care se vor uita la noi sau ne vor asculta. Și
Mulțumim, mulțumim, mulțumim. A fost rapidă. Da. Mulțumim. Am uitat să te întreb, Mirela, pentru cei care ar vrea să te contacteze, unde te pot găsi? Poți să-mi scrie pe pagina mea de Facebook. Momentan site-ul este în construcție, o să fie un site spirit independent, dar momentan este în construcție, așa că cel mai potrivit este să-mi scrie pe adresa mea de Facebook. Super! Mulțumim încă o dată și Mulțumim. noi ne auzim și ne vedem Mulțumesc. săptămâna viitoare.